Nu este celălalt. Nu este celălalt. Că la culaturile egale e la terapă, nu dreaptă de capul. Ramona, te mai faci de capul, n-ai. Dă tu capul, șocă. Eu să văd dacă e bună, mă. Hai, Ramona, hai că poți să faci. Mai ce încolo, nu mai găsesc acolo. Hai, Ramona, hai. Hai, Ramona. Fii tu râzi ce faci eu. Hai că poți, hai. Și-am zis că te văd lumânare aici. Măi, ce placă! Măi, nu te faci să țipi. N-aud toți ăștia. Ai uitat, mă, ce a zis, bă, băiat? Știi că e tot în cur prea tare. Nu mai face podul, că... Nu mai, că iar încep să țipi. Mai câte-l... Eu tot, bă, nu s-a las. Are cenulită cu picioare. Ce cenulită are? De ce vrei să mă rog? Uite-te ce e pe picioare, dar nu ai oglindă, nu? Nu am să La ce mai e oglindă? Hai că nu pot să stai. Dă-ți, mă,